Ioana, poți să-mi spui, te rog frumos, ce ți-a plăcut cel mai mult la acest seminar de colorimetrie? Noutatea și felul în care a fost abordată toată treaba care s-a întâmplat aici, lucruri frumoase de altfel. Cu ocazia asta vreau să mulțumesc Style IQ, comunitatea online a specialiștilor din industria beauty. Este un concept de care noi aveam nevoie. Vreau să mulțumesc Oyster Cosmetics pentru că se implică în organizarea de astfel de seminarii ce țin de dezvoltă foarte mult creația și mi-ar plăcea chiar să se aducă mai mult în discuție estetica. Este ceva ce nu se punctează foarte mult în seminariile de la noi, partea de estetică, se vorbește foarte mult tehnic. Ai recomanda participarea la astfel de seminarii și colegilor din branșa ta? Cu certitudine aș recomanda participarea la orice fel de seminarii colegilor din branșa mea, pentru că, indiferent de nivel, pentru că oricât de departe ai ajuns, totdeauna înveți și este bine să ai un refresh. Cu atât mai mult recomand participarea seminariilor organizate în cadrul Style IQ, pentru că trainerul Mihai Giambașu, cel care a susținut seminarul de astăzi, este cumva altfel. Pe lângă informația tehnică și stăpânește foarte bine cunoștințe de colorimetrie, se simte că o face cu apropiere, nu știu, cu apropiere. Pur și simplu transmite foarte bine informația, fără a se pierde foarte mult în amănunte sau să țină neapărat la un limbaj tehnic unde pleci, ok, de jenă de nejenă, spui da, am înțeles, mi-am notat, am scris un caiet întreg, ajungi acasă, l-ai închis, l-ai uitat și de fapt nu rămâi cu nimic. E un tip fain, adică e un tip fain.